Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Pe fondul zvonurilor și tensiunilor din jurul relației dintre Halil Ibrahim și Zlatirkoglu, o declarație recentă a actorului a surprins pe toată lumea. În timpul unui interviu privat, Halil Ibrahim a fost vizibil afectat și a împărtășit o reflecție profundă cu Zlatirkoglu, care era alături de el. Nu asta ar trebui să ne despartă, a spus el cu o sinceritate care i-a surprins pe cei prezenți. Cuvintele lui Halil Ibrahim au arătat clar că, în ciuda oricăror diferențe care ar putea exista între ei, nu era dispus să permită ca ceea ce îi despărțea să devină permanent. Tensiunile dintre Halil Ibrahim și Zlatirkoglu nu erau un secret pentru nimeni. În ultimele luni, mass media a relatat îndeaproape interacțiunile lor publice, care păreau din ce în ce mai distante. Cu toate acestea, în acest interviu, Halil Ibrahim și-a deschis inima și a împărtășit ceea ce simțea cu adevărat. Prin cuvintele sale, actorul încerca să transmită că situația prin care treceau nu ar trebui să ducă la o despărțire. Nimic din ce se întâmplă între noi nu ar trebui să pună capăt la ceea ce am construit până acum, a adăugat el, cu o expresie plină de emoție. Pentru Zlatirkoglu, auzirea acelor cuvinte a fost un moment de revelație. Ea, care până atunci tăcuse despre zvonurile care circulau, a fost copleșită de sinceritatea lui Halil Ibrahim. Săptămâni întregi, Zlatirkoglu se lupta cu incertitudinea cu privire la relația ei cu el, dar acest mesaj părea a fi punctul de ruptură. În timp ce Halil Ibrahim vorbea, ea îl privea cu un amestec de surpriză și înțelegere. Poate că a avut dreptate de la bun început, a șoptit Zlatirkoglu, vizibil mișcată de onestitatea partenerului ei. Cuvintele lui Halil Ibrahim nu au fost doar o încercare de a salva legătura lor profesională, ci și o manifestare a sentimentelor sale personale. Acțiunea lui Halil Ibrahim nu a trecut neobservată de adepții cuplului. De când au început să lucreze împreună, chimia dintre ei fusese evidentă. Dar ceea ce mulți nu știau era că, în culise, lucrurile nu fuseseră întotdeauna atât de ușoare. Presiunea faimei, așteptările fanilor și neînțelegerile personale începuseră să creeze fisuri în ceea ce odinioară părea o relație indestructibilă. Cu toate acestea, Halil Ibrahim nu părea dispus să lase acești factori să definească viitorul relației sale cu Zlatirkoglu. Expresia "nu ar trebui să ne despartă asta" a rezonat în aer ca un strigăt de speranță. Halil Ibrahim nu dorea ca o serie de circumstanțe independente de voința lor să distrugă relația pe care o cultivaseră de-a lungul anilor. De-a lungul carierei sale, el a fost întotdeauna un susținător al importanței comunicării și încrederii și se părea că acum aplică aceleași principii și în viața personală. Spunând aceste cuvinte, Halil Ibrahim făcea un pas spre reconciliere, un pas spre găsirea unei soluții care să-i țină împreună. Relația dintre Halil Ibrahim și Zlatirkoglu fusese întotdeauna una dintre cele mai admirate de către fanii lor. Cei doi au împărtășit momente frumoase atât pe ecran, cât și în afara lui. Totuși, așa cum se întâmplă în multe povești de dragoste și prietenie, au început să apară tensiuni inevitabile. În ciuda suișurilor și coborâșurilor, Halil Ibrahim părea hotărât să salveze ceea ce construiseră. "Dacă luptăm pentru ceea ce credem, nimic nu ne poate despărți", a spus el cu convingere. Aceasta a fost promisiunea pe care a făcut-o cu voce tare, în fața camerelor de filmat, sperând că vorbele sale ar putea avea un impact pozitiv. Zlatirkoglu, la rândul ei, reflectase și ea asupra relației sale cu Halil Ibrahim. Deși nu își arătase întotdeauna emoțiile public, cuvintele lui i-au oferit o nouă perspectivă. Ținuse multe sentimente pentru ea, așteptând momentul potrivit pentru a le exprima.
Dar acum, auzindu-l pe Halil Ibrahim spunând că nu își dorea ca ceva atât de mic să-i despartă, a început să se întrebe dacă tot ce se întâmplase între ei merita salvat. Poate că acum este momentul să facem un pas înapoi și să ne gândim la ceea ce ne dorim cu adevărat, s-a gândit Zlatirkoglu, în timp ce îl privea pe Halil Ibrahim cu o nouă înțelegere. Mass media a început rapid să relateze declarația lui Halil, creând o avalanșă de comentarii și speculații. Fanii ambilor actori au fost împărțiți între cei care credeau că acesta era începutul unei noi ere pentru cuplu și cei care credeau că problemele dintre ei erau prea mari pentru a fi rezolvate. Totuși, ceea ce era clar era că Halil Ibrahim era dispus să facă tot posibilul pentru a salva ceea ce mai rămăsese din relația sa cu Zlatirkoglu. Pentru mulți, astfel de declarații au fost neașteptate, dar au dat și senzație de speranță. Exista ceva emoționant în modul în care Halil Ibrahim și-a revărsat emoțiile în exprimarea dorinței sale de a depăși obstacolele. Adevărul este că nu tot ce se întâmplase între ei fusese ușor, dar cuvintele lui Halil Ibrahim arătau că exista o dorință puternică de a găsi o soluție. Relațiile se destrămează adesea din cauza neînțelegerilor care nu sunt comunicate în timp util, iar Halil Ibrahim părea să facă eforturi pentru a preveni acest lucru. În zilele care au urmat, Zlatirkoglu și Halil Ibrahim au fost văzuți în mai multe rânduri, dar comportamentul lor părea mai relaxat. În loc de tensiunea care îi cuprinsese în ultimele săptămâni, în aer plutea un sentiment de împăcare. Privirile și gesturile dintre ei erau mai blânde, ca și cum amândoi ar fi încercat să găsească un teren comun. Într-un fel, declarația lui Halil Ibrahim a servit ca un punct de cotitură, o reamintire a faptului că uneori soluția la problemele relaționale este pur și simplu să vorbești deschis despre ele. Presa le-a urmărit îndeaproape fiecare mișcare, întrebându-se dacă relația dintre Halil Ibrahim și Zlatirkoglu era pe cale să fie restabilită sau dacă tensiunea va continua să fie un obstacol. Dar, deocamdată, ambii au fost de acord să facă un pas înapoi și să reflecteze asupra ceea ce își doreau pentru viitor. Cuvintele lui Halil Ibrahim au fost începutul unui proces de vindecare, iar viitorul relației lor era acum în mâinile lor. Deși multe întrebări rămâneau fără răspuns, ceea ce părea clar era că Halil Ibrahim și Zlatirkoglu erau hotărâți să își înfrunte problemele într-un mod adult și matur. Comunicarea, empatia și înțelegerea erau acum cheile relației lor. Nu conta ce se întâmplase înainte. Ceea ce conta era cum vor alege să meargă mai departe împreună. Acest episod i-a lăsat pe fani într-o stare de incertitudine, dar și cu speranța că acesta este începutul unei noi ere pentru Halil Ibrahim și Zlatirkoglu. În cele din urmă, relațiile nu sunt întotdeauna ușoare, dar cu efort și dăruire, chiar și cele mai dificile își pot depăși provocările. Și, deocamdată, cei doi actori par pregătiți să lupte pentru ceea ce au, lăsând tensiunile în urmă și privind spre viitor. Pascali